Salutare toată lumea! A venit și Q&A-ul. Să ne uităm la întrebări. Hai. Oameni buni, să știți că o să sar peste întrebările cu Crețiana. Să începem. Da. Pune pauza aia. Deci, prima dată, este întrebarea cu câți ani am. O să sar peste care este creepypasta-ul meu preferat. Este normal ca să fie Laughing Jack. Îmi place așa. Creepypasta-ul meu preferat e Laughing Jack. Tot nu spune nici clasa. Ai putea să fii mai activ la mine? Cine știe? Pe cine urăști? Pe Funtime Foxy, că mă enervează mereu în Six Star Location. Ai Discord? Da. Ce zodie sunt? Sunt zodia Săgetător. Dar îmi place că acea live-ul. Și nu-s nebun după tine. Da, asta e întrebarea de la Alessia. Și ce mâncare îmi place? Îmi place nadasul. Și sarmalele. Îmi place nadasul și sarmalele. Adică nadasul este iute. Ca așa îmi place mie. Deci, care crezi că este mai puternic? Indominus Rex sau Idoraptor? Care ca aici... Bă, ești tu mai bine japoneză decât mine. Uitați-vă la Cristi. Cristi, ce ai făcut? M-ai rupt în două. Care este șpiul meu preferat? Deci șpiul meu preferat este ăla cu ciuma. Da. Da. Ce aveți cu mâncarea? Ce aveți cu mâncarea? Ce aveți? Ce aveți cu mâncarea? Sunt curios, ce aveți cu mâncarea? Săraca ea de mâncare. Ce aveți cu ea? Da, scuzați-mă că videoul e prea scurt și o să se audă prost. Da, na, ne vedem data viitoare. Pa!